Bă, mă duc pe aici, mă. Să-mi iau lemnul, îmi iau piatra, așa. Vină-mă aici, o leacă. Punem aici niște torțe. Bun. Torță. Iau și am toate. Da, n-am vrut ca să filmez atunci pentru că am făcut acolo, nu vreați să vedeți cum construiesc eu ca dracu pe acolo. Sunt așa de mulți zombi să-mi bat piciorul. Bă, dar tu ce joci acolo? Eu 7 Days to Die, deci. O să fac o serie cu... Eu nu știu cum se cheamă, Emanuel, știi? 7 Days to Die. Așa. Așa. Bă, Emanuel, și cât de sărac sunte? Emanuel, am numai am numai două bucăți de fier. Vezi cât de sărac sunt? Bă, eu scot o leacă zombie că nu vreau să mor. Eu pașnic. Bă, dacă îmi bag o leagă de mulțime. Atât. Dar să-mi bat picior că plouă aici ca dracu. Băi, cât s-aude așa de tare să-mi bat piciorul. Eu mi-am pus platformă, deci chiar stă. Mi-am mărit o leacă casa aici. Hai să fac și aici. Așa, fac aici construcția asta. Filmarea asta nu o să dureze chiar așa de mult. Electro. Mi-a apărut ceva din greșeală, nu contează. Băgat în seamă nimic. What the fuck? Așa, mă, tată. Facem așa. Bă, what the... Bă, dar ce căcat. Ce? Eram să cad și nu mai mergea shift-ul. Nu mai mergea... Bă! Bă, că mi-aș de cum sorta! Bă, du-te dracu de shift, bă, că mi-aș de cu tastatura lui... Ama, ce fac? Mi-am pierdut toată piatra. M-a trebuie, băga mea. Trebuie să arunc căcaturile astea. Mă duc să bat o leagă zombale dacă pot. Ai murit și tu? Nu. Bă, ce-am... Bă, du-te, mă. Mi-am pierdut tot lemnul, bă! De ce du-vă? Doamne, fac. Mi-am pierdut tot lemnul, bă, ce căcat. Opa, iară să cad în țepi. Și văd că merge ăsta stâlpul ăsta ca să-mi țin. E, vezi? Mi-am mărit cu 2 pătrățele alea casa. Cine vrea să fac o serie cu... Zi tu că eu nu știu. 7 Days to Die. Așa. Dați un like dacă vreți să fac seria aceasta. Seria cu... Cum zice el că eu nu știu engleză? 7 Days to Die. Așa. Dați un link. Uite iepure. Bă, Emanuel, oricum eu trăiesc bine aici. Da. Uite cât zombi, frate, deci apocalipsa adevărat. Doar 5 la o casă. 5. Și mă gândesc într-un oraș de 40 de case. Și săgețile nu sunt bune, văd. Deci cred că scot baros. Sunt bune. Eu trebuie să scot baros pentru ei. Sau pistolul. Dar mai bine barosul. Eu mor dintr-un ciocan. Dintr-o lovitură. Așa. Ne ducem ca să luăm niște piatră, să fac într-un acolo. Hai de capul meu, 2 gloanțe ratate. Nu o să bag în seama acest mesaj. Iau de aici la suprafață. 1. Da, uai, ce... Fuckly fuck! Doamne, Emanuel!
Ce? Îmi fac crucii, doamne. Am murit, am spart un bloc și am murit. Am căzut de pe luni. Și mi-am Dacă pierdut ești- tot lemnul iară. Eu hai stai copacul aleacă. Copacul ăsta. Bă, du-vă, dracu. Să-mi bat piciorul în gura lui. Wow. Da, chiar erau 5 zombi aici. Stai să vezi când o să apară, când ești la mai multe zile. V-am spus că videoclipul ăsta nu o să dureze chiar așa de mult. Dar știi că dacă te pui pe o dificultate foarte slabă, tot se mărește. Adică tot crește. Cu zilele. Nu știam. Adică, de exemplu, dacă ești la ziua 20, cred că e pe insane. Cea mai mare dificultate. Îți dai seama dacă jocul ar fi hardcore. Ce-ai pățit pe acolo? Normal. Dar cred că așa ar fi corect, na. Pe ăsta, cum se cheamă, pe hardcore. Op, săritură și mergem tot. Hai că vine Niște- ziua! Cred că o să-l punem aici. Vine ziua! Vine ziua! Prima mea casă. Deci... Vine soarele, ce-mi pare bine. Am uitat să-mi iau o torță. Ah, foc. Oare dacă iau semințe de asta, cum se chema? De Ce? porumb. Dacă iau semințe de porumb, o să mă miroasă zombie? Da. O să mă... Wow. Și la Uite de semințe. acolo la miros, că eu așa știam. Tu pe ce limba e? Pe engleză. Nici nu știu cum să... Hai să căutăm pe aici, am minat. Ah, What the fuck, am găsit un chest! wow, ce bucuros ești. What, ce-am găsit în el? Ce? Diamante, o sabie de diamant, un stat de cărbun, 32 de carne, 32 de fier, o sabie și o găleată de lavă și o găleată de apă. Wow, am 3 târnacoape. Bă, nu cred că l-am luat asta. Asta Eu- este... fuck. Hai de capul meu. Deci aici au fost 3 zombi. Aici vom încheia și noi. Aici vom încheia și noi episodul ăsta. Sper că v-a plăcut. Dați un like. Dacă v-a plăcut acest videoclip. Ne vedem în al 4-lea. Bye bye.